sistemul învățământului. Și noastră multă sănătate și ne înclinăm în fața noastră că ne-ați fost adevărați mentori. Mulțumim. Stați acolo, că e vreun băiat să vină el. Rusu Dumitru. Nu este. Nu este. Simion Maria. Este. Este, da? Percepe fundul? De la profesionea am plecat la Direcția de Finanțe Vâlcea, de acolo am plecat la Direcția de Finanțe Constanța și în prezent sunt director economic la Sanator Bailan Techirghiol. Am o fetiță de... Une la Techirghiol, la Sanator. A fost cineva acolo și ați întrebat de mine. Știu. E bine și noi. Da, aștept. Nu, a întrebat de mine. Avem mai e, mai trăiești. Simion sau cum Simionescu? Simionescu urmează, dar nu este. Nu, Simion a fost, da. Simionescu Carmen Ileana. Nu este. Stănășilă Ștefania. Nu este. Stanciu Ciprian. Nu este. Stanciu Ramona. Nu este. Stroie Viorica Georgeta. Nu este. Ileana Ștefănescu. Nu este. Stroie Emilia Tatiana. Nu este. Sente Enico Zugravu. Zugravu. Nu era un corect. Tănase Maria Ionelia. Tănase Tiberiu Iosif. Nu este. Tălău Marcela. Este. Am fost repartizată la Iasenovul, județul Sibiu. Am stat până în anul 1998, sunt căsătorită. După 1998 am terminat dreptul administrativ și am trecut în administrație. Sunt secretarul Comunei Marcot, județul Sibiu. Comuna? Marcot, județul Sibiu. Este o comună săsească, deci populația proporție de 90% germană. Ce pot să vă spun? Material, avem tot ce ne trebuie, chiar prea mult. Și în rest îmi doresc pentru viitor sănătate și... Nu mai aveți case părăsite pe acolo. Nu mai sunt case părăsite pe acolo. Deci, Tănase Trifu Ion. Nu este. Tudose Mariana. Zahiu Maria. Michael Jimona de Gore. Nu l-am invitat. Mai aveți încă unul. Ștefan Silviu Tudorel. Maghiar Camelia. Petric Suzana. Deci, bine, ăștia trei au fost exmatriculați. Petric a fost transferată la Cluj, Ștefan Silviu exmatriculat și Maghiar sunt în Brăila. Cred că mai sunt persoane care nu le-am stricat. Deci, mai sunt... Da. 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 Cei Cine care mai nu au fost strigați să se ridice pe rând și să se prezinte. Eu varianta asta am primit. Da. Prezentați-vă că... Una dintre cei 11 care au profesor Patoană au vrut să mai gătesc și una facultate. rămân de pe țări. Ceea ce mă